tuturor și bine v-am găsit la o nouă promovare. De data asta îi facem promovare lui Vlad Popa. Mi-a făcut și mie băiatul, după cum vedeți aici. Mi-a făcut și el o promovare, deci vă rog abonați-vă și la el să facă și el măcar. Hai băieți, vă rog abonați-vă, nu știu, să facă 210 abonați, dacă se poate 9 abonați. Să-l ajutăm sau cât putem și noi. Pentru că mi-a făcut și el promovare, deci vă rog abonați-vă la el, nu vă costă absolut nimic ca să scrie aici 210. Adică, din câte vedeți, mi-a făcut promovarea. Acum intru, dăm și noi un like. Acum 3 ore chiar. O să-i copiem și noi link-ul de la canal. Așa, că am zis, i-am promis că o să-i fac promovare și îi fac acum. Deci, vă rog abonați-vă la el și face live-uri de Fortnite, de pe PS, are și PS4, zicea, de Brawl Stars, nu știu, făcea și live-uri de Fortnite. Uitați, după PS, gen. Deci, nu vă costă nimic ca să vă abonați și cam atâta cu această promovare. Noi vom revedea mâine pe live, fraților. Pa, pa, fraților!